Iată 5 meciuri pe care să le vezi la Cupa Mondială din 2026, partea a doua, etapa a doua a grupelor. Vineri, 19 iunie, Statele Unite întâlnește Australia de la ora 22. Un meci de interes, mai ales pentru cei care credeau că trebuie să fim și noi în grupă cu cele două. Sâmbătă, pe 20 iunie, de la 4 dimineața, avem Brazilia vs Haiti. Un meci ce nu are nevoie de nicio prezentare. Sper doar ca în timpul lui să fie menționați Adi Rocea și Soni Mustivar. Luni, 22 iunie, se joacă Uruguay-Capul Verde de la ora 1 noaptea. După failul dat de Uruguay în prima rundă și bomba dată de Capul Verde în prima rundă, pare un meci de cum mai facem un egal. Norvegia-Senegal este marți, 23 iunie de la ora 3 dimineața. Un meci de urmărit, mai ales prin prisma contrastelor. Înțelegeți voi care. Terminăm a doua fază a grupelor cu meciul dintre Panama și Croația, care se joacă miercuri, 24 iunie de la ora 2. Țările au steagurile în culori similare, așa că America Centrală și Europa Centrală par mai legate decât ne imaginam. Lasă-mi un follow dacă vrei să vezi și recomandările din a treia rundă a fazei grupelor.